Salutare lume! Eu sunt Marian, el e Cosmin, iar acum, și ăsta e Inocent Piglet. Fuck you! Fuck you! Ce cap mare are! Și jucăm de Los Potato 2. Chapter 1, nu știu cum, hai. Stai un pic. Hai. Bă... Da. Aha. Ți-am zis, facăre. Mi-am dat seama că avem nevoie de morcovul ăla. Iups. Da, ups! Game mode 0. Uite-l. 2, Game Mode 2, copile. A, da. Adventure. Am pătasul aici. Tablou cu Ted. Da, dă-te, naibe! Fuck you! Fuck me. Fuck you! Prea mai departe. Shit. Cheater-ul drept. Idiotul cu el. Piggy. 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 Piggy! Ești blocat, bă, coaie. Nu mai da. Ok. Mai am o inimă. Piggy, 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 piggy. Vă Ia cum lângă pinghi, lângă pinghi. Nu vine idiotul. Da, morcovul. Îi dam morcovul, serios. Ia și... Uite-l, cum fuge. Uite morcov. Ți-am Piggy, dat... piggy, Ți-am dat lead. piggy. Nu mi-ai dat. Bă, ți-am dat. A, bă, nu, e la mine. Nu, ia-l. Ia dă-l încoace. Ok, deci, uite, l-am liduit, vezi? Vezi că e pe sârmă? Uite că vine după mine. Ești prost, vine după mine. Come on, Piggy! Să cucerim pământul! Nu mai bine. Să cucerim lumea împreună, Piggy. E. Mai bine mă duc eu înainte, ca să nu... Piggy, Sliggy, Piggy. Piggy, Miggy. Nu mai bine spawnăm un Inocent Piggy mai acolo. Să spuneți tu din Piggy. Piggy. Hai cu hai la tata, hai cu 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 tata. Hai cu tata, mă, prost ești, mă. Punem pauză până ne aducem? Da. A stat. A revenit. Dacă boss. Ok, Oh, trebuie... m-am chinuit să aduc porcul ăsta. Eu cred că știu ce trebuie Sau să facem. pisică, sau mâț, sau ce-o fi. Dă un pic lead-ul. De ce? E că ia stai tu aici, că am și eu un lead. Șezi acolo. Stai. Să-l... Bă, l-am desfăcut. Se duce ca prostul dincolo. L-am desfăcut din lead. După el! Go to the pig. Pig, pig, pig. Bun. So fuck you, da. Fuck you. I love fuck you. Fuck you! Nu! Gata. Ok. Deci, Mănânc, ce facem mănânc cu peștele? Mănânc porcul? peștele? Before you jump down in a hole, push the pig down first. Păi l-am pushit down first. Ok, și acum? Trebuie mâncare, nu mă întreba. Să-l băgăm în hopper. Uite, bă, că ești prost. Game Mode 2, bă, copile. A? Game Mode 2. Deja e stresant. Hai coa, știu eu unde să-l duc. Unde? Aici. O să deie cu capul de o să deie cu capul de ușă și o să spargă ușa. Ok, hai. Hai. Uite-am eu, hai. Gata, mă, hai. Stai Hai că cu caut. Eu dăm cu capul de ușă să spargă ușa. Mi-a pornit coolerul, bă, fraierii. Da, așa. Opresc filmarea. Da. Revenim. Ok, da, am făcut Revenit. ce am făcut și am... Găsit. Aoleu. Fune de aia. Țări. Fucur! E funie, mă! Mă, ca, e funie, mă! Nu sparge, că Mă, n-avem ca, voie. dacă ne fuge, mă! Sar peste ea. Parcur! Wow. Bă, piguletul! Vine aici, hai la tata! Piguletul nostru gliciuiește, bă! În dispenserul ăsta. În dispenserul ăsta ce-i? Wow, deja mi-e frică. Wow, e gol, wow! Deja mi-e frică! Ok, hai pe aici! Bă, pigletul, bă! Vine pe meu, vine! Bă, nu mai mi-e una, mă! Vine prost! Ce cu Vine asta? că mi iau una, îți dai seama. Ce asta? Bă, oare te știi de frunze? Nu cred. Ia stai. Ok, Cred că știu. e sus ceva? Uite. Ah, da. Vezi? Și pigletul cum vine? Și uite, vezi sus? Spre Ce? jos.
Fuck you. Ok, uite, văd ceva aici. Fucking. Au. It's the ground too hard. What's happened? Uite acolo un chest. Cred că am ghicit cum intru. Sper să nu mai pornească coolerul. Înțelegi ce vreau să zic? Bă, am văzut aici o intrare. Eu am văzut o ieșire. Și vină încoa. Facăre. E ceva Bă, pigletul! Uite-l în apă, să neacă. Să moară după ce l-ai chinuit atâta. Poți să mori ție mâine. Bă, Uite un lead. E a meu. Uite un chest. Deci chiar uite un chest. unde? Cum ajungem noi la chestul ăla? Un chest acolo. Ha, parcurs style. Bag nodusul? Activez nodusul? Nu! Bine. Uite și mă. Dracu te-ai dus. A, te văd, unde? Ce mă? Uite un chest. Chest, mă. Chest, mă, prostul, uite, sare așa. Și vezi că prin ale e un chest. Mă, de chiar că. Cum facem? Uite pe aici. Nu-ți faci joc de mine? What the fuck? Îs trei oase. Aici nu e nimica. Ce, ăla e lever? Nu e nimica. Dar nu mă înțeleg. Mă sună un idiot. Ghiși cine e idiotul ăla? Marco. Da. Hai jos, hai jos, hai jos. Piggy. Bă, Pigu! Bă, prostul, a scăpat Pigu acolo, ești prost. Nu trebuie să ajung acolo. Pigu, am un morcov. Sper că miroase până aici. Ce dracu facem acum, mă? Uite o ușă. Poate găsim Bă, prostule. Bă, idiotule. niște leveri. Mă, idiotule, unde te duci singur, mă? Bă, a crescut idiotul, bă. Bă, ce-a crescut porcul ăsta să-mi fac picior. Hai du-l aici. Acum poți să fuți, porcule. Ești în sfârșit atât de mare încât poți fute. Trebuie să facem parcur, așa-i? Și cum fac eu parcur cu porcul? Nu știu. Bă, am ajuns aici sus. Tu te duci jos, da? Cu porcul tău. Cuțu. Tu du-te jos, mă. Cum jos? Hai, cuțu. Du-te jos, hai. Hai, mă, că te trog, mă, te trog. Cuțu, hai jos, hai. Bravo, cu ce grațios, mă. Hai, du-te jos și vezi acolo. Da, am făcut. Du-te jos și vezi acolo ce-i. Dar nu trebuia să faci parcur, trebuia să fii pe aici. Știu. Dar du-te acolo jos, mă. Dacă iar am scăpat. Bă, du-te, dracu, nu mai se... Cu ce zboară, mă? Porci care zboară, doamne. I-ai dat Red Bull? Este... Hai! Mă, idiotule, what the fuck, s-o gliciui porcul. Where... Bă, am mâncat morcovul. Da, așa. Ce s-a zis? Stai că i-am dat morcovul să mânce. Da, idiot. Cât de mulți de astăzi. Așa. Aoleu. Trebuie să tragem toate leverile Uite ce m-a spus. Până dăm de... Cum se cheamă? Hai, fraiere. Când se aude un piston. Serios, ai citit sign-urile? Da. Whoever you think you are, let's face it. You can't get out of their use unless you start to accept me as your ruler. What the fuck, ce vrei să zici cu asta? B și A și C. Și mai sunt sus mai multe. Am tras toate și nu s-a făcut nimica. Bă, Să fie un cod. cred că. Codul Bă, nu e. Îl mai știi? Da. Ar trebui să închizi, că e 9:42. Ok, deci cam atât a fost. Tu-ți morți mătii de pig împuțit. Deci, fă un screenshot. S-am făcut eu deja. Deci cam atât a fost și ne vedem data viitoare.